Direct de la sol să dau pune de vorol. Vagabondul spune multe, voi vorbiți. Salutare la toată lumea, iar ne plimbăm prin celebru oraș unde viteza de 5 km la oră e considerată viteză supersonică. Deja e prea mare, de-aia nici n-am mai văzut radare în ultimul timp. Ce vreau să discutăm în filmulețul ăsta, în primul rând legat de ce am spus în unul sau două filmulețe în urmă, legat de Vago, că a greșit nenea cu doza respectivă, unde am spus că având numai conductor masiv, eu am zis că nu e bine 221, cele cu clapetă care să folosesc la lițat masiv, când îmbini astea două. Când ai doar masiv, e bine să folosești 2273, 773, astea care sunt dedicate pentru masiv. Și dacă folosești 221, nu este incorect, cum ați postat toți. Ba chiar cineva a scris la filmulețul în care îl certam pe Emil cu tablou că am comis-o acolo, că am zis de 221 că nu e pentru masiv. Nu asta am spus, sau nu asta am vrut să spun, că asta, de fapt asta am spus, dar n-am completat, era și clientul în spatele meu. Mai puțin important, ideea e așa: dacă fac o doză, noi oricum nu facem doze, dar dacă ai o doză unde ai, nu știu, de legat 30 de conductori, ia dracului o doză mare, de 15 pe 15, de 12,5 pe 12,5. Dacă vrei să pui 221 și anume clemele cu clapetă, pentru că am pățit de multe ori, adică nu lua o doză de 10 pe 10 mică, le înghesui, le împingi. Am pățit de multe ori împinse și că așa am desfăcut unele doze, deși au folosit Vago, n-au știut ce să facă cu el. Le-am găsit pur și simplu din înghesuiala aia, am găsit clapete ridicate, lucru care nu e ok, în special pe împământare nu e ok. Da? Bine, în doza care v-am arătat eu, nu știu dacă era vreun fir verde-galben, că eu nu l-am văzut. Poate am omis, o să mai mă uit odată. Da? Deci asta e ideea. Ăla pentru masiv 2273 să prinde bine de conductor, indiferent că îi împingi cu piciorul în doză, ceea ce nu e recomandat, dar ca idee, i-ai împins cu piciorul, la revedere. Acolo stă. Cu clapetuța e mai nasol când faci înghesuială de asta, că noi facem economie. Noi trebuie să facem cât mai mic, să spargem cât mai puțin și să facem cât mai de rahat, ca așa e la noi. Da? Asta e. E mare diferență între o doză aia care are pe perete 10 pe 10 și una de 15 pe 15. Să fie vreo 2 lei diferență. Da? Și în doze avem același reguli ca la tablouri. Trebuie să lăsăm 20-30% liber. Deci, da? Dar nu am spus că nu sunt pentru, adică am 15 filmulețe în urmă în care am spus că merge pe cupru și masiv și lițat. Și acum iete, m-am trezit eu miezul din dodoașcă să zic că nu, că n-a folosit, nu e ok la masiv. E ok, dar cu orice care e ok și e permis, trebuie să știi și ce să faci. Nu se poate folosi așa oricum. Bun, un alt subiect. Am pe săptămână cel puțin 100 de comentarii în care sunt întrebat, am și eu de alimentat un garaj în spate, sau am un branșament sau coloana de făcut, cât să aduc de la contor până în casă, ce cablu. Păi în momentul în care îmi puneți întrebarea asta, că de-aia le dau și ignor și mulți mai întreabă odată la alt filmuleț, ia comentariul cu copy-paste și îl pune și la al treilea filmuleț, gen mă forțează să-i răspund. Nu am cum să-ți răspund. E întrebarea ce cablu să trag de la contor la anexa din spate sau la casă. Este exact ca întrebarea aia de era la vacanța mare, la concursul ăla știi și câștigi, pictorus mor la 3 ani. Da? Răspundem la întrebarea asta. Deci trebuie să știu ce putere absorbită avem acolo, măcar fă-mi o listă cu consumatorii, că pot să-i adun și eu. Modul de pozare, cablu oricum ca material vine cupru, nici nu discutăm. Aluminiu
doar cine e prea calic sau nu se pricepe la electrică nu montează. Dar trebuie să știm mod de pozare, că e subteran direct ca NYY, e băgat prin riflat, e băgat în dragi să-l pieptene, până țeavă de scurgere, până ce ai acolo. Altfel nu am pus să-ți răspund la întrebare și le dau ignor. Deci vă spun clar, ignor. Și că tot am rezolvat cu problema asta. Distanță, iar la fel trebuie să știm distanța, poate am sărit peste ea. Sau cel mai simplu, căutați calcul cădere de tensiune. E mult mai simplu pe fiecare mod de pozare. De ce consider eu că electricienii adevărați folosesc doar cupru? Bineînțeles și aluminiu puțin mai mult supradimensionat față de secțiunea cuprului. Dacă ai 16 să pui 25-35, așa, ar ține, e ok. Una nu prea îl acceptă nicio prindere din România. Eu n-am încredere nici în prinderile de la siguranțele Hager, ABB sau ce vreți voi, da? Că e un contact cam nasol acolo. Oricum eu le bag Alu Plus în separator, că am găsit case cu branșament de aluminiu. N-am ce să-i fac acolo. Adică eu am ce să fac, dar nu plătește clientul să-i schimbăm coloana, că e viața scumpă. Asta una, că nu e acceptat de foarte multe aparate. Este foarte instabil ca și dimensiuni pe perioade când e cald, rece. Deci nu știu, mi se pare un material, lasă-l la avioane acolo, că acolo e ok. Dar nu la cabluri și conductori. Și altă chestie, făcut rolă de fabrică odată, desfăcut de tine să-l întinzi în șanț, mai iei o curbă, mai se îndoaie nu știu unde, este cablu care se împușcă cel mai ușor și de obicei nu se împușcă la capete, da? Ba pe la jumate ca să frigă Feng Shui-ul și se împușcă în timp, și dacă ai și consum mare pe el e și mai periculos. Deci nu știu dacă un cablu de aluminiu care s-a împușcat o fază e mai ieftin decât dacă ai pune direct cupru, că trebuie să sapi, trebuie să plătești săpătura, trebuie să-l schimbi cu cupru, că ăla trebuia să-l pui de la început, și plătești și aluminiu și cupru și manopera pentru amândouă. Acum depinde fiecare cum își face socotelile. Dacă e dispus să plătească o lucrare de rahat plus una ok, atunci fă-o pe aia de rahat și vedem după aia. Da. Cine vrea să învețe ceva interesant și de la botul calului sau direct de la sursă, uitați-vă la Electric Life, la Lucian pe YouTube. Domnul este un super om, un super profesionist, lucrează în Germania, bineînțeles numai cu materiale super mega conforme, și aveți ce învăța de acolo. O să las link-ul și în descriere, că merită să învățăm de la cine face un lucru profesionist. O altă chestie, eu mi-am notat aici că avem timp n-am eu notate câte avem timp până în Comuna Berceni. Mă duc să iau băieții de la lucrare. Poate apuc să pun la sfârșitul filmulețului și ce au făcut băieții, că au fost să monteze un tablou. Am observat câteva comentarii în ultima vreme și mi-am notat că eu răspund și la comentarii, dar ca idei. Cineva scria că a fost la o nuntă unde sărea siguranța și lăutarii s-au supărat și au băgat scobitori în MCB-uri, în siguranțele automate sau disjunctoare sau cum vreți să le spuneți, ca să stea sus. Lucrul ăsta este un mit urban.
de la Sentai, Comtech, Futaki, Mutaki, TNG, FNG, ABB, Hager, Dopke, ce firmă mai vreți voi, toate le sare mecanismul, declanșează în interior, chiar dacă ții de clapetă, chiar dacă îi bagi o negresă în clapetă. Dacă prinzi clapeta cu o negresă, dacă bagi o negresă direct pe mecanism, s-ar putea să rămână acolo, dar asta e altă chestie. Păcat că le-am dat ideea asta la mulți. Deci poți să ții de clapetă cât vrei. Când s-a produs un scurt circuit sau a declanșat termicul, că la restaurantul respectiv partea de termic trebuie să fie declanșat. Sincer nu-mi dau seama de ce, că dacă aveau din acord, alea consumă foarte puțin, nefiind prea mândre de ele. Sau cred că s-au săturat disjunctoarele de manele și tăhore, sârbe, posibil și asta. Dar scoteți-vă ideea asta din cap, indiferent cât de proastă e siguranța, este proiectată în așa fel. Uite, chiar o să încercăm să pun mâna pe niște siguranțe de diferite tipuri, de la China Town până la alea cremă, și o să vedeți că cu clapeta făcut scurt pe ele decuplează circuitul intern, da? Deci nu este ținut de clapetă, nu e întrerupător de bec, da? Bineînțeles că cel care a scris a mai lăsat un comentariu, deci mă jur, uite că Schneider a stat. Nu cred. Deci am eu ce am cu Schneider, trecem peste boala mea veche, n-are nicio legătură una cu alta, dar nu cred. Deci asta nu cred și nici voi n-ar trebui să credeți, că sunt mituri urbane. Vai, am mai văzut și poze pe grupuri. A băgat o bucată de lemn să stea, nu există așa ceva. Inclusiv la MCCB-uri, usoluri. Da? Tot aici alt punct de la comentarii, să luase cineva de brățara lui Cătălin. Electrician cu brățară, nu știu, mie nu mi se pare că stă bine sau nu-i șade bine. A vrut să zică ca noi miticii de la București. Și culmea e că Cătălin are la mână, eu am pe asta cu Asus ROG și asta la altă neagră cu aoleo pe ea. Cătălin are una SD, care știe ce e SD, știe, care nu o să stau să vă explic. Electroniștii ar trebui să știe. Da, și până la urmă omul poartă ce vrea la mână. N-avea mânuși de alea de măcelar din fier când lucra în tablou, oricum tensiunea era lăsată jos. Se referea la filmulețul ăla unde a făcut lui Fire tablou. Și acolo făceam mișto de Lucian cu tensiune. Da, o grămadă de comentarii valabile. O să vedeți un filmuleț cu un comentariu la care eu am rămas mască, deci mi s-a luat. Deci mi s-a luat la cel mai grav mod. Deci nu mai îmi vine să fac un filmuleț de 2 minute deci nu mai vreau să aud. O să vedeți filmulețul și vă rog să lăsați acolo comentarii. Comentariul al unui nene, nu i-am reținut numele, care ne spune că nu trebuie să fii nici calificat, nici atestat ANRE, nici nimic, că a citit și NI 7, a vorbit și cu băieții de la ITM și cu cei de la ISC. Domnul este diriginte de instalații. Dar ce culmea că în țara asta dirigintele de instalații se ocupă și de sanitare, și de termice, și de electrice. Și sincer nu mi se pare corect. Eu dacă știu 5% din electrică, nu pot să mă duc să fac inspecție la o instalație sanitară, că nu mă pricep. Nu că ar fi mare lucru să învăț. Dacă îmi faci mai multe, nu faci nimic bine. Asta e ideea.
Dar să fii diriginte de șantier și să-mi spui că ți-a spus nu știu cine de la ISC și nu știu cine de la ITM că nu trebuie să fii autorizat sau atestat ca firmă ANR, aici mi se pare, deși eu am pus lege acolo. În fine, sărim peste subiect, o să vedeți filmulețul, dacă nu cumva o să fie chiar în urmă față de ăsta. Dar este comentariu, am avut comentarii legate de mama, de neamuri, de morți, de răniți. Adică mi s-a luat frumos, s-a luat bine. Înjurături de la A la Z, care m-au deranjat sufletește, dar ăsta m-a distrus sufletește. Deci vă rog să mă credeți, nu mai avem nicio șansă. Nu mai avem nicio șansă. Domnul este diriginte de instalații, el controlează. Acum am ajuns la concluzia că v-am spus, nu să fac controle, ba să fac. Dar dacă cei ce fac controlele au chestia asta în cap, că nu trebuie să fie autorizat, ce mai pot să zic eu un electrician handicapat de rând? Ce mai pot să zic? Nu mai am ce să zic. Asta este. Da, cumpărați terenuri în Comuna Berceni, o să fie pasarela gata și o să scumpească terenurile de 50 de ori, dar tot 3 ore faci de la Apărători până în centru Berceniului. Că la noi să circulă, uite, are prioritate, dar stă, nenicule, 6750 de ani ca să treacă. Deci la noi nu e problemă că nu avem străzi sau nu avem. Noi avem prea mulți adormiți la volan și nesimțiți, care dacă sunt primii la semafor pleacă cu a întâia, merge 100 de metri și cu 30 la oră merge până la următoarea intersecție. Că el e primul, nu-l interesează tipic românesc, nu ne interesează de ăla de lângă noi. Da? Că nesimțirea e în floare. Nu, pe noi nu ne interesează. Dacă eu am trecut și am prins verde, după mine potop. De-aia să merge prost. Toți sunt cu ochii pe WhatsApp, cu ochii pe dracu să-i pieptene pe ce-or fi. De-aia să circulă prost. N-a zis nimeni să mergi cu 100 în oraș. Dar când ai plecat de la semafor, dă-i tătii cu talpă. Da? Gândește că ai și ăia în spate, și pe nemți și pe austrieci, asta îi învață. Când a văzut galbenul, rupe asfaltul în două. Bine, la ei se pleacă pe galben. Cel puțin la austrieci. Da. Nici așa să... Știu că e scumpă benzina, știu că la motoarele de BMW se bagă 50 de lei pe săptămână. Mai exact 7 litri 33. Am văzut în Lukoil, am băgat eu luni de vreo 300 de lei în amărâtul ăsta de Logan. Și era unul găbire, nu știu ce BMW era, că nici nu mă interesează. 7 lei 33, 50 de lei. Ca așa, și cum să demareze ăla, ești nebun, că ăla când a plecat, cum am plecat eu mai devreme în intersecția aia, ăla are vârtej în rezervor, deja fluieră furtunul ca Copex-ul. Dacă ați suflat vreodată în Copex. Da, hai să vedem ce au făcut băieții la lucrare. Și uite, așa e și la dus și la întors. Ce frumos e în București. Hai că acum am rămas eu în urmă, am făcut coloană în spate, că am lăsat pe doi să iasă și bineînțeles înjurături și claxoane ca la Maracane. Da, mai au băieții la el, dar cam asta au făcut până acum. Mai trebuie pus separatorul
Da, va ieși luni o zi. Da. Cam asta la filmulețul ăsta. Ne vedem la filmulețul următor.